Te salut! În acest tutorial voi încerca să-ți explic totul despre ce înseamnă un sales funnel și cum putem să creăm un funnel de vânzare folosind platforma de marketing digital Builderall. În primul rând, ce este un sales funnel? Un sales funnel este o succesiune de pagini web și o succesiune de e-mail-uri pe care le trimitem potențialilor clienți, astfel încât să le dăm cât mai multe detalii despre produsul pe care îl comercializăm și să-i convingem că este un produs bun pe care ar fi bine să-l achiziționeze. Este metoda prin care transformăm un potențial client într-un client. Odată ce aveți subscripția făcută la Builderall, fie ea și gratuită, puteți merge la Tools și deschideți utilitarul Funnel Builder. Așa, aici o să dăm click pe creare de nou funnel, Create New Funnel. Trebuie să-i dăm un titlu, Funnel Test. Tema, alegem o temă de business. Aici o să puteți să vă jucați cu toate temele existente și să creați un funnel cum vă place. Pornim funnelul, alegem o pagină, prima pagină, alegem o pagină de capturare de adrese de e-mail, o pagină de lead. Bun, o punem aici. Aceasta are atașat un form prin care capturăm adresele de e-mail. Ne trebuie, pentru a avea o listă cât mai bună, cât mai precisă, avem nevoie de o pagină de confirmare de adrese de e-mail. Odată ce un potențial client își introduce adresa de e-mail, trebuie să-și confirme adresa de e-mail pentru a fi sigur că și-a introdus-o corect. Deci adăugăm și o pagină de confirmare de adresă de e-mail. Aceasta vine aici. Și mai avem nevoie de o pagină de bridge, o pagină pe care îi prezentăm clientului mai în detaliu produsul pe care îl comercializăm, digital sau fizic. Este o pagină în care dăm mai multe detalii despre produsul nostru și încercăm să-l convingem că este ceva de care are nevoie. Totul este foarte simplu, este drag and drop, deci nu este absolut nimic complicat în crearea unui funnel. Deci, avem prima pagină, pagina de bază pe care ajunge un potențial cumpărător. Îi adunăm datele, îi colectăm adresa de e-mail, după care trebuie să-și confirme adresa de e-mail și îi dăm informații despre produsul pe care vrem să-l comercializăm. Click dreapta pe pagina principală, o declarăm ca și homepage. Așa, și niște setări care trebuie făcute pentru formul în care adunăm adresele de e-mail. Aici avem nevoie de o listă în care să fie adăugate adresele de e-mail. Îi spunem listă test, descrie training, va fi primită de la affiliate for joy. Mailul va fi primit de la affiliate for joy@gmail.com și vom folosi aceeași adresă pentru reply. Bun, save changes. Bun. Aceasta este lista pe care o folosim. Test list, ok. Aici o să avem niște adrese URL de redirecționare. În cazul în care clientul nu își confirmă adresa de e-mail, nu va primi secvența de mail-uri și nu va trece mai departe spre pagina de bridge, nu este un client potențial. Pending registration, în timp ce așteaptă confirmarea, le redirecționăm către pagina de confirmare de mail și când a fost confirmat, îl trimitem către pagina de bridge. Ok. Astea fiind zise, putem să mergem mai departe către generarea site-ului. Ok. Și mergem spre website.
Acesta este site-ul nostru, generat automat de către Builderall. Mergem la prima pagină, pagina pe care am declarat-o ca și homepage în pașii anteriori și o edităm în funcție de produsul fizic sau digital pe care vrem să-l comercializăm. Noi promovăm Builderall, așa că aici vom pune află totul despre marketing afiliat. Ok. Este o practică foarte folosită pentru a convinge un potențial utilizator să-și introducă adresa de e-mail, să oferi ceva gratuit, un e-book în care să descrii produsul fizic pe care îl comercializezi sau serviciul digital pe care vrei să îl vinzi potențialilor clienți. Deci, puteți să optați pentru asta sau să dați mai multe informații prin care să atrageți clientul să-și lase adresă de e-mail și date de contact, astfel încât să primească și mai multe informații despre produsul respectiv. Avem aici formul care poate să fie customizat în funcție de cum doriți. Da? Avem aici la headline, putem să îi modificăm înregistrează de acum. Ok. Și cam atât pentru această pagină, pentru homepage. Trecem la pagina de confirmare a mailului. La pagina de confirmare a mailului putem de asemenea să edităm totul. Vă rog să confirmați adresa de e-mail. Ok, îl facem puțin mai mic ca să arate ok. Să încercăm în 30. Bun, și puțin mai sus. Vă rog să deschideți e-mailul și să dați click pe linkul confirmare. Ok, în felul acesta ne asigurăm că avem o listă de e-mailuri valide. Clientul și-a confirmat adresa de e-mail, deci este o adresă bună, este corectă. Și va fi redirecționat înspre pagina de bridge, pagină în care îi vom da și mai multe informații despre produsul pe care vrem să-l comercializăm, vrem să îl vindem. Aici, pentru că e vorba de Builderall, spunem, nu știu, aici ține de imaginația fiecăruia și creativitatea fiecăruia și de modul în care vrea să-și promoveze produsul. Află totul despre Builderall, cea mai bună platformă de marketing digital din lume. Așa, îl facem de 33 să încapă. Bun. Și aici putem să punem o prezentare făcută chiar de către cei de la Builderall. Avem un link de YouTube pe care să-l folosim. Îl luăm de aici, de la lansarea Builderall 5.0 și îl punem aici. Bun. Mai lăsăm puțin text clientului în care îi spunem de ce ar fi indicat să cumpere acest serviciu. Avantaje oferite de platforma Builderall.
luăm pur și simplu de la ei de pe site câteva caracteristici ale produsului. Ar fi important să punem câteva trăsături care diferențiază produsul de restul competitorilor din piață, astfel încât să-l facă atrăgător pentru un potențial client. Acum eu pun la întâmplare câteva caracteristici doar pentru scopul trainingului. Ok. Și aici îi lăsăm clientului nostru un link către produsul fizic de unde să-l achiziționeze, linkul nostru personal de afiliere, ca să se facă achiziția prin linkul nostru. Da? Link personal de afiliere. Perfect. Îl salvăm. Ok, haideți să luăm ceva general. Link address. Bun, îl punem aici. Așa, bun. Îl și modificăm puțin. Încearcă acum build a role. Perfect. Îi dăm save și publicăm site-ul. Odată publicat, începem să-l testăm. Bun, mergem la website și ia să vedem. Affiliate for joy.gmail.com Affiliate. Ok, se pare că nu merge cum ar trebui. E ceva bug. Trebuie să ne uităm puțin aici. Mergem la lista de mail-uri și o configurăm. Se poate corecta manual linkul de redirecționare. Ok, mergem aici și avem pending subscribe. Pending subscribe. Putem să-l modificăm manual astfel încât să îi se ceară potențialului client confirmarea adresei de e-mail prin redirecționare la o altă pagină. Ok, luăm adresa de e-mail și o punem aici. https Bun. Salvăm modificarea. Ok. Și revenim la confirmarea efectuată. Modificăm astfel încât clientul, după ce își confirmă adresa de e-mail, să fie redirecționat către adresa de pagina de bridge. Ok, go to website. Luăm această adresă și o configurăm aici. Ok, salvăm. Trebuie să ștergem adresa ce a fost stocată în listă. Ok, o ștergem. Așa, și mai încercăm încă o dată. Mergem la website, deci affiliate for joy at gmail.com affiliate, dăm înregistrare și suntem redirecționați automat spre pagina de confirmare a adresei de e-mail. Acum va trebui să confirmăm adresa de e-mail primită. Confirmăm adresa de e-mail.
și suntem redirecționați către pagina de bridge. Aici, dacă dăm click, vedem prezentarea celor de la Builderall. Și cam atât. Acesta a fost funnel-ul. Sper să vă placă prezentarea, tutorialul și să îl încercați cât de curând. O zi frumoasă și baftă!